Cătălina, mi-a ieșit aici o travă, nu pot să cred. Hai să sărbătorim. Cheers. Uite-o și pe tâmpita asta. Bă, copile, ești cretină la cap. Cum naiba te duce capul să bagi așa ceva în gură? Vezi că te exmatriculezi. Bă, Maria, tu ești chiar așa tâmpită? Cum naiba să bei așa ceva? Deci câteodată mi-e rușine că-s prietena ta, Doamne. Copii idioți, deci pentru următorul experiment am nevoie de mare atenție și am nevoie de un voluntar să mă ajute. Am nevoie de Maria. Bă, nu, mersi. Nu te mai mății și fii atentă. Vreau să ții, te rog frumos, paharul ăsta și eu o să torn aici o substanță și vreau să-mi spui când atinge la jumate. Ai înțeles? Haide, ține. Dar nu știu. Aoleu, murim. Vă rog frumos să aduceți, chemați-o pe doamna de serviciu, îmi bat picioare de voi de copii idioți. Bă, Maria, eu am văzut pe internet că dacă le amesteci pe astea două, o să iasă ceva foarte interesant. Este un curcubeu, hai să vedem. Cătălina, nu cred că e o idee bună. Copii idioți. No, bun, copii, hai să continuăm atunci experimentul. Vă rog frumos să fiți atenți. Cătălina, ce faci acolo? Ai grijă, bă, copilă. Stați calme că fac doar un experiment. Știu ce fac aici. Am văzut pe internet că dacă le amesteci pe astea două, să iasă un curcubeu. Ia fiți atente.